Tobele, mașini, bubuie ca bomba. În oglinzi de Lamborghini se vede mai bine stofa. Piele naturală, se întinde mai bine coca. Pielea ta bronzată, tu întinsă pe o sofa. Tu ai un corp mic care arată ca un Porsche, sexy ca Ferrari de culoare roșie. Tu ești un spectacol, eu te privesc de la loje. Lasă-mă inima mea, ți-aș face test drive non-stop. Spune-mi dacă pot, tu mașina mea de curse, eu cel mai tare pilot. Să te trag de volan, trag de volan pot. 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 Tu ești tipul de mașină, portbagaj bomba, tipul de femeie bună, bună de agăța.